găsiți la Plastic Talks! În acest episod vom vorbi despre metodele de managere ale deșeurilor. Landfill. Aceasta este cea mai folosită metodă din zilele noastre și cred că doar puțini dintre voi știu exact în ce constă această metodă. Majoritatea știm că gunoiul se duce undeva prin afara orașului să se ardă sau să rămână acolo, la groapa de gunoi, adică este pe jumătate corect. Pentru că landfill înseamnă ducerea gunoiului într-un loc, într-un câmp din afara orașului, unde lumea să nu aibă contact, ca mai apoi să se îngroape și să stea acolo mult și bine până ce materialele se descompun, iar produsul final este extras de acolo printr-un tub și este folosit să se convertească, să se transforme în electricitate, în energie, numai că ce nu mulți cunoaștem, o să vă las în descriere un filmuleț să vă uitați, explică foarte bine, scurt și la obiect, această metodă, din punct de vedere al procesului, ce se întâmplă exact acolo și ce mai exact se extrage și după se emană dioxid de carbon și așa mai departe. Pe noi ne interesează doar metoda, să știm că există. Acum, ceea ce nu mulți știm, o să vă explice filmulețul mai bine, numai că eu vă spun pe scurt, poate pentru că terenul ăla nu e bine arat, ales, construit, bla bla bla, se va crea o spărtură la fundul gropii, iar bineînțeles toate materialele care sunt solide și lichide o să se ducă frumos pe acolo și să se creeze ca un râu subteran. Și bineînțeles că ca acel râuleț frumos cu toate deșeurile posibile poate ajunge în apă sau în mare sau bla bla bla. Asta e doar o parte rea, dar gândiți-vă la emisiile de de dioxid de carbon care vor ajunge în aer. Voi ziceți că, ei, nu este în oraș, este pe un câmp, nu știu ce, la nu știu ce depărtare de... Nu, credeți-mă că dacă este un vânt puternic, atunci efectiv toate elementele toxice din acel compus gazos îl va filtra frumos, îl va duce așa foarte frumos unde în oraș. Iar din cauza acelei toxicități poate crea dificultăți la respirație și așa apar și anumite boli sau mai știu eu ce. Iar în al doilea filmuleț pe care o să-l vedeți tot jos în descriere, gata, de acum vă pun la ce este cel mai important să vă uitați, scurt și la obiect ne trebuie nouă. În al doilea filmuleț, dacă o să vă uitați la descrierea canalului de YouTube, o să fie City of San Francisco, nu mai știu exact, City of un oraș din SUA. Și bineînțeles că ei au și instrumentele, și mașinăriile, și oamenii, și banii necesari ca să creeze un loc cât mai plăcut și cât mai bun din orice punct de vedere, dar nu în toată lumea este ca acolo și nu putem garanta că metoda este realizată atât de bine ca acolo. Deci, nu știm unde pot apărea scurgeri, nu știm unde emisiile alea sunt chiar lăsate să se ducă în aer. Deci, are și o parte bună, dar și o parte rea. Depinde foarte mult cum este făcută metoda. Cam atât pentru acest episod. Dacă ați găsit ceva interesant și nu mai știați până acum acest lucru, vă rog frumos să lăsați un comentariu, un like dacă v-a plăcut și, bineînțeles, sfântul subscribe ca să fiți notificați de fiecare dată când postez. Săptămâna viitoare ne vedem cu episodul 3 din Plastic Talks. Bun. Ok, sper că v-a plăcut și până data viitoare sper să reduceți puțin din plasticul pe care îl folosiți. Nu trebuie să renunțați la o cantitate atât de mare, dar atât în fiecare zi dacă renunțați
este foarte bine pentru mediul înconjurător. Vă pup! Peace out!